Salut, om bun și bine v-ar găsi la un nou episod de Brawl Stars. Nu credeam că voi spune asta, dar uitați că am spus și astăzi e un episod mai special pentru că astăzi am făcut 7333 de trofee și am luat niște gadgeturi și brawler noi pe care aș vrea să vi arăt în episodul de azi. Mai întâi o să începem cu gadgeturile. Am primit un gadget pe Poco. Imediat vă zic și ce face acest gadget. Acest gadget face ca tu, fără ultimată, să-ți dai heal și nu numai tu, și chiar și coechipierii tăi. Bine, dacă joci pe un duo sau gem grab. Hai să nu mai stăm mult la vorbă și să începem la un match. Poco a început să fie un brawler pe care a început să-mi placă mie. E unul dintre preferații mei. Hai în cutiile din mijloc. Că sunt multe. Așa. Nu. Bine, aici am murit la faza asta pentru că Colt nu prea mă ajută. Bun, ne-am reîntors că a durat ceva. Bravo! Fugi, băi! Dau heal. Aș vrea să-i dau heal cu ultimata. Uite pe Bea, are și atacul puternic. Asta ceea ce e rău. Nu! Bun, mai avem nevoie de un power și putem să o batem pe Bea. Acum e un Daryl pe aici, nu știu unde. E aici, cred. Știam eu! Era să-l batem dacă nu dădea ultimata. Bun, acum știu că stă aici. Nu! Locul 2, hai că e bine. Nu contează că am pierdut, măcar locul 2 suntem. Bun. Deci v-am arătat gadgetul pe Poco și acum vă voi arăta un brawler nou. Am luat-o pe Jackie, ceea ce e foarte bine. Vă recomand să, dacă vă pică, să nu vă plângeți că este foarte OP pe Brawl Ball. O să fac și o demonstrație chiar acum. Am câștigat mereu cu acest brawler pe Brawl Ball. Și vreau să zic că este OP. Mulțumesc Supercell-ului că mi-a picat acest brawler foarte fain. Am bătut-o pe Tara. Ați văzut ce ușor a fost să o bat? Mamă, Emz a făcut double kill. Și am aflat că Jackie zice what is that? Asta zice Jackie, nu știu de ce au pus așa vocea. La pe Tara o bat, frate. O bat de tot. Nu. Le-am distrus stația. Bun. Îi bat. Nu, îl băteam pe 8-bit dacă nu era Tara cu ultimata. Dar momentan e bine, 0-0. N-avem de ce să ne temem.
Chiar este tare aici. Am puțin lag dacă se vede un pic așa rău. Hai, coșetule. Bun. E bine. Stă după pere. M-a prins stara cu ultimata. Ei bine, nu mă deranjează. Îi băteam. Harico. Ajutați-mă un pic. Am dat gol! Mamă, ăsta a fost un meci strâns. Dar datorită acest brawler am ieșit și star player. Mamă, ăsta a fost meci strâns. Trebuie să recunoașteți. Și dacă n-ați dat like și subscribe, vă rog să dați chiar acum, că am nevoie de multă susținere de la voi. Dacă vă plac seriile Brawl Stars, stați liniștiți, vom juca și cu o legendară Leon. Și al doilea brawler care mi-a picat este Frank. Mi-a picat ieri și am fost foarte bucuros că mi-a picat, că și acest brawler este bun pe Brawl Ball. Îmi place când o stan și că îi tragem de îi rupem. Avem un Poco aici, deci s-ar putea să fie o problemică. Chiar aici. N-a fost problemă. Am dat gol ușor. Și îmi place la Frank foarte mult, că are foarte mult viață, HP. A fost un meci prea ușor, o să mai dăm un meci cu Frank. O să dăm play again. Sper că acest meci a durat prea puțin și mă gândeam că o să fie mai strâns, că l-aveau pe Poco care putea să-i dea heal, dar... Da. După acest meci vom juca și cu Leon. Am dat ultimata, degeaba nu-i nimic, că îi batem. Ușor! A fost ușoară asta. Bull a fugit, că e fricos. Bravo, Pem. A fost ușor meciul. Nu am să zic că a fost greu. Am cu Power Shop de pe Frank, rank. Și acum vom da cu un meci cu Leon pe duo. Mai întâi să deschidem acest chest. Și am fost foarte uimit când am primit acei doi brawler plus un gadget. Adică vă dați seama ce mult noroc aveam. Doi brawleri plus un gadget foarte bun pe Poco. Asta a fost cel mai mare noroc din viața mea care l-am văzut vreodată. Oh. Mi-a furat Bull. O să vă arăt și un bug pe care îl puteți face și să vă păcăliți prietenii. Este foarte fain acest bug și chiar am uimit un prieten că m-a învățat și el. Din greșeală mi-am dat ultimata și... Da. Ajutor, dai de Mikey. Mikey, o să-i zic, Mikey.
Te las, pa. Mamă, ce l-am păcălit pe Bull. Și pe El Primo. Bă! Nu-i corect. În plus, ăștia au făcut team, ați văzut și voi, n-a murit nicio echipă. Ăia doar se loveau ca să vadă, ca să vedem noi și să zică, bă, hai să le facem troll la ăștia. Și de asta am pierdut pe locul 5, să nu ziceți că nu știu să joc Brawl Stars. Că nu-mi place de Bull, că Bull nu-mi place, că e trophy road și urât. Și plus e gras. Am zis-o. Ursa. Ursa. Hai mă, are tu pe Ulmax? Are. Cum să te bată Monita, mă? E cel mai imbecil brawler din joc. Cum să te bată? Bine, nu pot să zic că e imbecil, că este și ea bună, Nita. Nu pot să zic că nu e bună. Bravo, Nita. Măcar l-a bătut pe Bull, care mă enerva. Și uitați că am zis că Nita e, da. Că e chiar OP. Ai milă de mine. Sunt doar un cameleon normal. Ai milă, tu ești doar o farmată cu 12. Ai milă, că sunt sărac. Tu n-auzi să ai milă? Hai că are milă. A avut milă încât să... Deci eu dacă... Locul 2, hai că nu e rău. Mapa asta e mai bine de Crow, în care poate să dea de la îndepărtare și... Da. O să dăm și un gem grab cu Frank și după aia, pe la sfârșitul episodului, vă voi arăta și bugul cu Mortis și o să vă impresionați prietenii sau cu ce colegi, prieteni, nu știu. Și în comentarii aș vrea foarte mult să scrieți hashtag care e gadgetul vostru preferat. Deci hashtag gadget preferat. Sau dacă nu scrieți care e brawlerul preferat, să direct. Dacă am văzut că v-a plăcut acel episod în care m-am uitat la meme-uri cu Brawl Stars și o să mai ne uităm la meme-uri dacă văd că vă plac. Mamă, ce era să mor la fața. Mă enervează. N-am nici mult HP. Mam. Bine, oameni buni, printr-o minune am câștigat la Gem Grab. E și Frank fericit și acum vă voi arăta bucul cu Mortis. Și am văzut că v-a plăcut și episodul trecut cu Minecraft și chiar o să facem Minecraft și o să vorbim despre update-urile din Nether care s-au făcut acum o lună. Și dacă vom face și o supraviețuire începând din Nether. Să-mi ziceți dacă ați vrea acest
această serie de Minecraft începând din Nether. Nu știu dacă am putea să ieșim din Nether din primul episod, dar vom face episoade dacă văd că vă plac episoadele de Minecraft. Văd că Mike are problemici și l-am așteptat un pic luându-i astea. N-am apucat să vă arăt bug-ul pentru că Mike a distrus la care aveam nevoie. Haha, i-am furat power-urile. Am văzut un barley. Shing. Are și Mike în sfârșit 4 power-up-uri și încă un Mike. Mamă, Mike versus Mortis. Cine câștigă? Ăsta are... Unde e coechipierul lui? Dacă e farmat, sigur e farmat. Anita. Ușor. A fost ușor. Nu o să mă dau bătut până nu vă arăt acel bug. Chiar dacă va dura o eternitate. Uite, chiar aici e. Uitați, o să dau damage la box fără să... Bă, dar lasă-mă. E ușor, dați așa, după aia băgați-vă în chest și în perete și după aia, până nu se vede atacul, am dat damage. Dacă vreți să arătați și voi acest bug prietenilor voștri, am văzut un Daryl acolo, dar nu mă duc, că e Daryl și... Nu. Nu. Bă, dar Mike-ul mai... bravo, Mike. Mike-ul văd că e profesionist. Și dacă e, lăsați-mi în comentarii cum vă cheamă pe Brawl Stars și eu vă caut mai degrabă codul, ca să văd codul vostru și să-l bag și să ne facem prieteni. Free my peaches. Fugi! Lasă. Bravo, Michael! Nu-i nimic, locul 2. Măcar v-am arătat bug-ul, asta contează. Bun, și cam atât cu episodul de azi. Sper că v-a plăcut și noi ne revedem la data viitoare. Pa, pa!